În satul bunicilor mei există o legendă. Se spune că străbunicul meu ar fi îngropat o comoară înainte de venirea comuniștilor. Dacă plătești mai pe cineva cu detectorul, eu îți dau jumătate din ce găsim. De unde faci tu de 800 de euro? Dacă nu plătesc întreținerea și lumina luna asta, mai fac 200. Și restul mă gândeam să-i cer dolul de acolo. Știi că nu mă suport. Nu te iubește, dar de suportat te suportă. Trebuie să știi, copiii sunt cel mai de preț. Dacă nu te bate gândul să divorțezi. Pentru tine putea fi o afacere. Îmi găsi pe cineva. Aici e ceva mărișor. Și aici. Aici. Și aici. În cazul ăsta eu zic să ne apucăm să săpăm. Eu cred că asta e o șansă pe care nu mai întâlnești niciodată în viață. Tu i-ai spus că am plecat să caut o comoară? Păi și dacă nu o găsesc? Este, domn. Este. Te rog eu frumos, numai să n-au orice sârmă, că mă doare capul. Nu de joacă, trebuie nu să le declarați. Că dacă vă prinde poliția, faceți pușcărie. Ne căutăm o comoară, nu înțelegi? Nu, puteți mă că-ți dau una de dează de pe jos. Ce zici, mă, că faci tu? De comoara? Păi și unde sunt cristalele, rubinele, aurul? Nu vă ceva? Cunosc eu un colț aici. L-au rezolvat în 2-3 minute. Permite măcar să duce direct la poliție. Nu mai durează mult. Îmi pare rău că am întârziat.